Dăm rank la fete frumoase. Uitați aici ce floc am. Frumos, gelat, transpirat, genial. Așa, Slavic girl, frumoase. Îmi plac mai mult latinele, totuși. De aici o să pun pe locul 6. Oricum sunt superbe toate. Nu știu. Nu-i neapărat genul meu de fată. Mie nu-mi plac fetele. Dar așa, ca idee. 9. French Girls. Mi se pare o limbă atât de frumoasă franceza. La de întortocheată nu înțeleg absolut nimic. Voulez-vous acheter un café avec moi? Am dat o șopă asta la nesimțire. O să pun totuși pe locul 4 pentru că mi se pare mai frumoase, gen mă gândesc, când mă gândesc la fete franceze aici, mă gândesc la ele lui. Sună gagică meu. American Girl, da, frumoase, dar mi se pare că American Girl gen e clasica fată, jur, la câte filme se scot, nu știu, ca și cum sunt obișnuită cu ele. Deci o să le pun pe locul 7. Don't hate. Araboaicele, mamă cât îs de frumoase araboaicele, dați-mi ceva din celele voastre, n-am ochi, n-am buze, n-am sprânceni, n-am nimic. Locul 2, superbe. Trebuie să mă grăbesc. Balkan Girl le punem pe locul 3 doar pentru că și eu sunt româncă, doar de asta. Fetele australiane, nu știu, sincer să fiu, sunt o incultă, deci o să le pun lângă cele americane. Next! Pe locul 1 și de ce erau. Asiaticele superbe, locul 5. Frumoase în draci. Italiencele nu mă nebunesc atâta de tare. Și... nu, vreau ceva brazilience, ceva... Ce ciudă-mi. Oricum frumoase toate în general.